Polo kayakul a apărut prima oară în Londra în 1970. După aproape 50 de ani, sportul nautic a apărut și în România. Primul club a fost deja înființat la Constanța. La nivel de Federație Română de Kayak Canoe s-a făcut secția de canoe polo. Anul ăsta trebuie să-l popularizăm, să-l scoatem în evidență. Vrem să facem o bază în portul Tomis. Trebuie să atragem să vină tineretul să înceapă să practice acest sport. Este un sport foarte dezvoltat în afară, practicat în universități, în colegii, în licee, de ce nu să se întâmple acest lucru și la noi. Laud inițiativa domnului Bălan de a înființa primul club de kayak polo din România. Jocul necesită muncă în echipă și promovează atât abilitățile de canotaj generale, cât și o serie de alte tehnici unice pentru acest sport. În kayak polo trebuie foarte, foarte multă muncă, foarte mult antrenament de tehnică. Tehnica individuală la început. Am pus foarte mult baza pe exercițiile de tehnică pentru a putea crește atât individual, dar în finalul antrenamentului, majoritatea antrenamentelor au fost făcute în așa fel încât ca echipa să se lege. Canoele sunt proiectate special pentru polo și sunt mai rapide și mai ușoare decât caiacele clasice, pentru ca jucătorii să le poată manevra mai simplu. O protecție în fața și în spatele caiacului pentru a nu crea accidente în timpul jocului. O protecție de 3 cm făcută din neopren pentru a nu... Are o formă specială pentru americană. Fiecare echipă are 5 jucători și până la 3 supleanți care concurează pentru a înscrie în poarta adversarului, aceasta fiind suspendată la 2 metri deasupra apei. Jocul este împărțit în 2 reprize a câte 10 minute. Coada caiacului trebuie să fie pe linia de fund a terenului, okay? Așa cum sunt aceste două echipe, echipa roșie și echipa albastră. Suntem doi arbitri, voi arunca mingea la jumătatea terenului, iar jucătorii vor trebui să meargă spre minge, viteza cea mai mare de execuție, la fluierul arbitrului. Eu pe stânga aștept, ok? A dat mingea afară la central, ar avea acum și încă. Deci dăm și la cei care sunt acolo la timpul să facă spațiu. Deci asta mă, încercăm să căutați mai mult, căutați-vă mai mult. E total diferit, e total. Sunt alte manevre, sunt alte mișcări, e altceva. E greu, dar foarte plăcut, după cum vedeți. Nu știu cum a apărut de pe margine, dar aici e foarte antrenant, foarte, după cum ați văzut, e frumos. După părerea mea, 75% tehnică. Condiția fizică trebuie ca în orice sport, orice sport de echipă. E imposibil să nu trebuie. Alin are doar 25 de ani și este unul dintre cei mai tineri membri ai echipei de polo kayak a Constanței. Recunoaște că este un sport intens, obositor și fără antrenament nu ai cum să-i faci față. Este un sport bărbătesc și a început să-mi placă. M-am apucat de 4 luni de acest sport. La început a fost mai greu, dar acum cu timpul m-am obișnuit și a început să-mi placă foarte mult. Am învățat să trag corect cu padela, în caz, într-o situație de mă voi răsturna cu capul în apă, acum pot să mă întorc înapoi fără nicio problemă, nu mai este nevoie să ies din caia cum făceam la început și să scot și caia cu pămar să pierd timp. Acum este o chestiune de câteva secunde, m-am răsturnat, mă întorc și... sunt înapoi la joc. Însă polo kayakul nu este un sport deloc ieftin. Un echipament complet cu tot, cu canoe și vâsle, poate ajunge la 5.000 de euro.